și te plămânacă. Casele de zahăr fal, ori ca încărtă bufișcă. Când cu tot e dat cu fal, lău nu mai mișcă. Nici în țara mea frumos, ca nicio țară, de pe teală pănește-n jos prima țărioară. Bine o fi, cu căciulă cipată,
mănânci gustul săl. 4 geme și trosnește, Moș Martin se răsucește, îmbâlă pe altă parte și adoarme mai departe. Iepurașul urechiuș n-a scos capul din culcuș, chiar și vulpea cea haină a rămas în vizuină, că piunger așa de mare cui arde de mâncare. Ce bate vântul?
strage pentru voi. Iar în timpul alb și de aceea mi-este drag. E cam frig, dar nu-mi pasă când dezolți frigul te lasă. Iarna vine moșul drag și lasă dorul pe praf și un brad de tot. Puță cearnă, mult dorită iarnă, fulgi mărunt de nea și pe stradă. Iată, am prins sub iute închipul, să-l așez în casă, într-un coș pe masă. Dar am observat furgul meu de zăpadă, că s-a transformat într-un strop de apă. Fără lemne, fără cuie, fără niciun pic de fier și gătește așa deodată pod întrei dintr-o bucată. Iar ne-i grădinar când vrea, pune albe fiorbe de măr, fără frunze și contoare, fără chiar să aibă soare. Numai cum le știe ea, mie îmi plac că sunt de gheață, dar să fie pierd în față. Omul de zăpadă cu ochi de căpuri dintr-un mocov nasă, cuși mai o țigaie și un juc la tot pasul, pagă să-l mălaie. Omul de zăpadă, pagă se gândește, când o să mă vadă, pagă te pălește. Moș Crăciun, că ești bun, uite, aș dori să-ți spun, ca la anul când mai vin, să renunți la jucării. Să aduci de vrei în spate multă, multă sănătate pentru tata și mămica, pentru bunul și bunica, pentru mine să aduci minte, să fiu bun și cu minte, să mă ajut să cresc, ca să scriu și să citesc. Ce frumoasă-i țara mea, cu cojocul alb de nea, crengile din arbor par, tufe scumpe de cleștar, peste care mândru soare a turnat mărgăritare. Cât un brad mai singurel, par un vânător și el stând în gerul, care mușcă fără gloante, fără pușcă. Din neabiad îl mai zăhăște, de câhivă țiarna mi-l ferește. Aici în coduhul stăhămoșesc, băhăduțul căhește, voinicește. Carpații înalți până la ceh, îi știu plăpânda lui făptucă și-i dau nopțile de geh, din lutul patăhiei căldură. Oh,
Dar cine să se culce?
când mama spuse de Hristos cu glas duios și dulce. Colinul se coboară sfânt în casa mea, Iisuse, pe cor de înger pe pământ din vremile apuse. Colindul ne aduce în zărbit soare și lumină, păstori aduc din depărtări, din albe flori cu lună. Colindul ne ridică iar în fața ta, Iisuse, cu nun de dragoste, dar din vremile apuse. Când se așterne soarele pe afară și răsună casele în colind, peste noi privirea ta scovoară, deci pe tine rugile s-a pind. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
cea cerească, cine vrea să moștenească, să se chine lui Hristos, vedea cel prea frumos. Albastră că marge. Am pornit un plugușor.
Să aducă jucării, bucurii pentru copii. Doamne!
calorițele în păduri. De mult n-am mai fost așa de ce. Bine că am o căsuță lăturată și multe anume. Că sunt multe! Ce să fac? Frate, tare mult îmi plac și găinile moțate, eu le îndrăgesc pe toate, că sunt multe, ce să fac? Dar parcă se aude ceva, a, e Veverița, am făcut. Ce? Ce faci, Ufii? Acum de mai încăzi Veverițo, dumneata erai cu mătrăbul, nu te mai cunoștea. Nu-i așa că m-a făcut mai frumoasă și nu mai semăn. A, uite, cu o coadă ca ta și cu un rău pe care l-ai, e greu să te poți ascult. Vorbe, dragă femeriță, mai rar animal cinstit ca mine. Uite, ca să nu mi se mai spună că fur, am pus o capcană în pădure și acum mă duc să văd dacă nu a căzut cineva în ea. Multe cinstită, așa ceva, nu s-a mai pomenit în pădure. Cine știe ce urmărește ea? Vreți să știți afară acum. Acum! Ce s-a întâmplat? De ce râde așa de tare? Să vezi și să nu crezi. Vânătorul trecea prin pădure și s-a prins în capcana mea. Vânătorul s-a prins în capcana ta. Du-te și vezi dacă nu crezi. Mă duc, mă duc, așa ceva nu s-a mai pomenit în pădure. Bine că a plecat. Am păcălit-o și pe asta poate nimerește chiar ea capcana mea. Acum să vedem ce-i de făcut. Eu sunt vulpea cioșurată și trebuie să reușesc. Vreau să fur, să pun mășcăciuni. Dar cum? Stai să mă gândesc. Am găsit, am găsit să iau repede ceva, să mă leau, să mă leg la un picior și învăț, să mă prefac că sunt rănită, dar parcă se vede ceva. Da, vine, el este. Mai încet urechea-ți-l-o, că sunt bătrânzii mei cam greu. Ai obosit Moș Crăciun? Da, dragii mei, vreau să mă odihnesc puțin. Dar tu ce-ai pățit, călătorule? Mi-au rupt un picior și nu mai pot ajunge acasă în marginea pădurei. Lasă că te duc iepurașii mei până acasă. Iepurașul că las, duce-l călătorul până acasă că e tare bolnav. Moș Crăciun, sănioară, care este boală? Cum? Stai să-mi văd. Sacul unde este? Doar drumetul unde este? Moș Crăciun, să știi că a fost burdea și te-a păcălit. Ce mă fac? În pădure sunt atenta să aduc dar simați astea pe atât copii. Nu fi super în Moș Crăciun, că-l găsim noi de fapt. Vă mulțumesc, iepuraților. Bună
găsi prin sate, mai ales copiii buni, că din țări mai depărtate vine iar un frumos Crăciun. El are dragoste multă pentru copiii cu mine și pentru cei ce ascultă de Dumnezeu și de părinți. Moș Crăciun, dacă ai putea și dacă cumva ai vrea, anul nou cu bine și zile senine, multă sănătate!